Al videoclip. Nu știu ce să fac, dar o fi. Jucam cu Edgar. Da. Băgăm un meci de Brawl Ball cu Edgar. Edgar Minio. Mamă, l-avem pescuit, Grom, Shelly. Piu, piu, piu. Dai. Dai, șut, gol! Bun. Bun. Dai. Bun. Mă duc. Emoji. Să arată că eu am lăsat o urmă. Iuii! Vere! Cum a omorât Grom? Victor? Unde ăsta îl cheamă Victor? LOL. 6-7. Hai. Bun. Nu vrea Victor. 6-7. Bun. Jocul. Ce joc? Shelly nu, Nita nu, Cole nu, Bull nu, Brock nu, El Primo nu, Berry nu, Poco nu, Rosa nu, Jessie nu, Dynamite nu, Tick nu, Beat nu, Rico nu, Diriel nu, Penny nu, Carl nu, Jackie nu, Goose nu, Bo nu, Ems, poate, Stu nu, Piper nu, Pam nu, Frank nu, Nani nu, Edgar nu, Griff nu, Bell nu, Ash nu, Mandy nu, Macy nu, Hank nu, Larry, poate, Berry nu, Ash nu, Mapley nu, Tank nu, Tara nu, Max nu, Raf nu, Dog nu, Melody nu, Lily nu, Clanky nu, Glowy nu, Croat nu, Sandy nu, Search nu. Ce? Jocul Larry. La Brawl. Bun! Sper să câștig. Foot skill. Bro. No. Ai. No. Tu gramate de crot. Mă, mai este un Larry. Nu. Ăla îl omor. Nu l-am omorât eu. Eu kill. Da. Elicopter de mult. Du-te, fratelo, du-te. M-am clonat, du-te, fratelo. Bun. Dai. Hai, fratelo. Hai. Că vreau și da. Revenim. Era o muscă care vorghea cam prea mult și am zis să tacă. Grijania. Taci, muscă. Bun. Revenim. Ce ai? Na. Da, era încă o muscă care nu stăce din gură.
Aruncă-l în aer. Dă-dă-dă-dă-i! Tu, gura, mătii. Unde ești, mă, Rico Trico? Tricor tric. Vrei să explodezi? Da. Na. Explodează. Așa. Dă-i. Bun, hai. Spike. Nu, da. Fece Bayern. Virca Barça, Virca Catalunya. Dă-i tu-ți gura, mătii. Pane cu D. Tu ți-ai dat gol. Vrei să vezi tu și îți dai un 6-7 peste ochi. Du-te, duceatar morți. Dă-i. Doamne, gol! După 100 de ani. Revenim. Bun, îl avem pe Kit. Ei la bine că noi îl avem pe Edgar. Și e pe Rico. Nu e bine. Ce bonus. Deci, tactica mea e când vin ăștia după minge, eu arunc acolo niște, nu știu ce, cum se cheamă. O rolă de film. Cu asta trage. Și rola aia nu știu cum să face, dar explodează de 2 ori. Nu știu ce pune, e dinamit, nu știu. Hai. Nu. Doamne, m-ai salvat. Alupo. L-am omorât pe Alupo. Mă întreabă lumea cu ce parfum mă dau mereu. E uvi, e greu. Revenim. Bun. Dei. Bubuel. Bui. Piscina, apartamento. Du-te. Bă, ești nebun. Bun. Te piși în apartament, are doare. Bă, mai trebuie încă 500 și fac 1000 de trofee. Bun.
Eslin, nume american. Ostap. Mai insectă, îți mai zic încă o dată, stai și naibii din gură. Insecta mătii. Așa pun testicul și insecta mătii. Așa. Da. Uno, dos, tres, Virca Barça. Gol! Mă, tu știi că mâine joacă Mexic versus Portugalia? E boga mea și tata mea în gura ta. Glumesc, îți dai seama. Ce mă dracu cu fotbalul? Ai văzut că a jucat România? Când? România cu Turcia și-a pierdut România, fătui grijă. Nu. Am auzit de meciul ăla doar că am crezut că era... Băi, dracu, ei vă pierdut. Nu m-am uitat, mă, nu. Cum să piardă România? O mai jucat România cu Turcia și au câștigat de 2 ori cu 4-0. În anul 1900. Ai 1900. Acum, Bă, pe vremea lui Gică Hagi, ce bine ar fi dacă era Gică Hagi și... Ce bine ar fi dacă era și Gică Hagi. Acum, vai. Hai! Bine, ne vedem data viitoare.